Salutare toată lumea, numele meu este Dorian și astăzi la un nou episod de pe acest canal. Bine, este al doilea episod de pe canal și al doilea episod din Skywars. Este al doilea episod din Skywars, ceea ce e bine. Două episoade de Skywars. Deci este bine dacă sunt două episoade de Skywars și două de... e bine, uite, o arc. Da. Nu uitați să lăsați un like, subscribe și share. Așa să faceți, da? Dacă nu mă supăr pe voi. Mă, avem crafting table aici, uite-l aici. De ce? Uitați de asta. Hop. Bum, bum, bun. Păi... dați. Așa. Păi... au. Bă, mersi pentru sugest, dar nu trebuie să faci asta, te rog, da. Că... na. Dacă are și el la arc, m-au prins ăstea. Iată, ce stai? Unde ești, mă? Oh! Ce-am dat-o? Mamă, ați văzut ce am dat-o lui ăla? Ne-am spart mufa. Da. Unde-i, bă, da, unde-i? Ia uite-l pe ăsta, mă. Ia stați. Gamer on PC. Interesant. Mamă, m-a dat jos. Ba nu, am scăpat. Hai, bă, dar lasă-mă. Mă lasă asta odată. Mă dă jos. Dacă îmi dă o săgetuță, mă da jos. Așa, și acum ne putem duce liniștiți. Care a pișcat-o, mă, pe aia cu ouă? Am și speriat. Da. Aleluia! Bun, perfectos. Nimic interesant, ca de obicei. Oh, perfectos dias, mora. Mă, mersi pentru aceste iteme. Ia să ne înșantăm, bă. Hai, mai înșantează-te mai repede. Așa, bun. Facem bisturiul ăsta. Să fie. Da, o să punem de level 1, că vreau să-mi înșantez toate astea. Plus arc și așa. Protection 1. Protection 1. Așa, ăsta. La fix o să ne ajunge. Ba nu, că ne mai și rămâne. Ia. Indestructibil, putere 1. Aș pune indestructibil. Băi, eu am făcut o greșeală că am pus indestructibil, nu? Da. Bă, un arc. Na bine, hai, lasă-l așa acum că, na. Totuși am făcut o greșeală, dar e bine și așa, de indestructibil. Lasă-mă, măcar să se spere, să vadă că e înșantat. Bă, deja a trecut 5 minute, mă. Nu e bine deloc. Am mai filmat un episod înainte, dar mi-a dat o eroare că n-am avut spațiu. Și a trebuit să... na, știți cum e.
Au, că am crezut că am căzut. Mă, nu știu ce să zic, că mie că dacă are unul arc și mă dărâmă, dar hai să vedem că poate reușim cumva să facem ceva. Acum rapid, hai! Dă-i. Și pe acest canal o să fie doar gaming și vlog. Și vloguri, da. Gaming și vloguri, atât o să fie pe acest canal. Eu mi-am făcut planul, doar gaming și vlog. Nimic altceva. Gaming și vlog. Cred că eu o să am o bătălie grea. Da. Bătălia e grea. Opa. I-am pișcat-o. Au. O bătălie ca și cum el câștigată. Dar până acum în arcuri nu e egal, eu îl conduc, fiindcă el nu m-a luat deloc în arcuri și eu l-am luat de 2 ori. N-am Golden Apple, că dacă aveam Golden Apple, unde ești, mă? Charlie. Ia uite-l. Nu l-am luat să mă apăra. Bă, da, unde sunt săgețile lui? Ia, unde? Unde ești, mă? Cucu. La. Bau. Câte săgeți mai am? 14 săgeți, mă, dar unde săgețile lui care mi le dădea, ha? Unde, bă? Au. Dar unde tot dă el, mă, săgețile? Uite aici, ce ciunghi ăsta să mă apice. Dă-i. Hai, mersi pentru săgeată, mulțumesc. Hai, vino, fraiere, vino. Așa că poate să fie meciul meu. Stai că nu-l văd unde... Ia uite-l! Unde ești, mă? Curulețule. Hai, mă, cârniciorule, unde ești? Unde e ăsta, mă? Hop! Am câștigat? L-am dobărât? Pasă-mă picior. Unde-i, mă? Uite-l. Au, a durut asta. Va durea și GG. Păi, cam atât cu acest episod. Numele meu a fost Dorian și... Ceaules.